Mi-aduc aminte când eram mic că atunci când am învățat să citesc, primele cărți care am învățat să le citesc au fost ale Alexandru Dumas. Era vorba de Cei Mușchetari, Caransenc, Regina Margot, toate de Contele de Monte Cristo. Și m-am gândit de atunci ce bine ar fi să vedem și noi Franța. Era de mult atunci, era până 1954 și toată lumea ne povestea de Stalin. Noi mai citeam pe furii și câte o carte a lui Alexandru Dumas, pentru că relațiile strânse pe care poporul român le-a avut cu cel francez de-a lungul mileniilor nu puteau fi scoase din istorie de către un bandit care împreună cu alt bandit, vorbesc de Stalin și de Hitler, au sacrificat România atunci în 1940. De aceea, cu perseverență și cu atenție, atunci când am devenit major, m-am aplicat foarte mult asupra relațiilor dintre poporul român și poporul francez. Și prietenii noștri lucrează acum la o istoria legiunii dace care a stat în Galia și încet, încet o să venim în adevăr, pentru că în această acțiune de datul cu părerea unora și altora despre poporul român, care se întâmplă mai ales acum, trebuie să punem câteva lucruri la punct. Am spus că România modernă se datorează a 4 mari conducători francezi. O spun și astăzi ca cei care au scris în ziare săptămâna aceasta că ce caută Henric al IV-lea la Ploiești, să citească. Henric al IV-lea a avut un schimb de scrisori și apoi de oșteni cu Mihai Viteazu. Cei care au știut au urmărit filmul Nemuritorii și își dau seama de această legătură, dar dacă nu-i trimit la Octoihru de la Lvov sau Iov, putea să zică, să citească cele 14 pagini pe care Petre Movilo le scrie acolo despre corpul de oaste a unui Mihai Viteazu, care timp de un an a servit la cortea lui Henric al IV-lea, condus de Ioan Capitan. Faptul că între Mihai Viteazu și Henric al IV-lea a existat o relație strânsă, o sugerează și acest tablou, care l-am făcut mare să-l vadă toată lumea, pentru că el s-a ascuns printre pătoanele Muzeului Prado din Madrid și împreună cu soția mea l-am căutat în 2009, o zi întreagă, pentru că știam de existența lui și știam că nu au o legătură strânsă între Mihai Viteazu, Henric al IV-lea, Rudolf al II-lea și Carol al V-lea al Spaniei, putea să inspire pe Franken să facă acest tablou, așa cum îl dedică și al doilea tablou lui Mihai Viteazu, primirea la Curtea Imperială de la Praga, tablou care l-am răscumpărat în 2002 de la austrieci, dar spaniolii mai își, cu toate că am vrut să organizăm și o licitație, nu au vrut să ne vândă, premergător acestei dezveliri a bustului lui Henric al IV-lea, am reușit să facem rost de o copie după acest tablou și să le spunem tuturor că noi nu suntem de ieri și de azi pe aici. Noi suntem din totdeauna și că am știut de originea noastră neolatină, așa cum au știut și francezii, și că în 1600, în cele două extremități ale latinității, în cea de vest și în cea de est, doi conducători s-au gândit să facă același lucru. Să-și unească popoarele ca front de apărare a latinității. Henric al IV-lea a reușit. A întemeiat o dinastie strălucită, dinastia de Bourbon. Mihai Viteazu nu a reușit datorită lucrurilor pe care istoria le consemnează în marele și lungul șir al trădărilor naționale. Ori pe câmpul de la Turda nu reușește să unifice poporul român, dar transmite mesajul. Mai devreme sau mai târziu, poporul se va uni și
Și el este făptuia care în 1918, purtată de un alt mare prieten francez al poporului român, vorbim aici de generalul Berthiaud, care în fruntea 300 de ofițeri vine, ajută armata română și visul lui Mihai Viteazu se îndeplinește, pentru că poetul a scris atunci că fie ce vis de atunci, sigilul său îl poartă și în orice fapta noastră e lumina cea de el, când astrul românimii a recreat o hartă cu spada mântuirii de la Călugăreni. Am făcut acest lucru și dintr-o discuție pe care am avut-o în Franța, atunci când, văzând ce se întâmplă în tipurile moderne, am promis celor părții franceze, între care era și domnul ambasador, că în România vor fi dezvăluite până în 2014 la comemorarea a ceea ce s-a întâmplat în primul război mondial, se vor fi dezvăluite cele 4 busturi ale celor 4 mari prieteni ai poporului român. Vorbim aici de Henric al IV-lea și iată că se întâmplă. Vorbim de Napoleon al III-lea, prietenul Alexandru Ioan Cuza și cel care finanțează, de fapt, unirea Principatelor. Vorbim după aceea de generalul Berthiaud și vorbim de generalul Charles de Gaulle. Toate aceste busturi, până la 1 decembrie, anul viitor, vor fi dezvăluite cu mențiunea că bustul generalului Berthiaud va fi dezvăluit pe 11 noiembrie 2014, la 100 de ani de la primul război mondial, care se va comemora, cred, în toată Europa și vom fi și noi prezenți și cu această manifestare. Poate o parte dintre dumneavoastră, cu sprijinul Alianței franceze, veți fi la Ypres sau în altă parte, acolo unde vor fi manifestări și depunere în scenă a primului război mondial, pentru că la alții istoria este o formă de respect a poporului propriu. La noi, dacă cineva vine să refacă jurământul oștii lui Mihai Viteazu aici în Ploiești, de la acest turn al Ploieștilor, până la Biserica Sfântului Nicolae în Cerbec, îi se va părea ridicol și vom găsi câte un, aș putea să zic, câte un non-patriot, deși mai trebuie să spun câte un trebuie, care să ne spună că cheltuim banii din bugetul public. Nu. Un popor să recunoaște prin cultură, prin obiceiuri, prin religie și prin istorie. Și o faptă de istorie ca aceea de luarea jurământului oștilor lui Mihai Viteazu, atunci când în octombrie pleacă de aici să elibereze Ardealul de sub ocupația grofilor și nemeșilor unguri, trebuie refăcută. Pentru că cronica scrie că erau cei 60.000 de soldați înșelați pe 4 rânduri de aici, de la Domnul Ploieștilor, până la Biserica Sfântului Nicolae. Și fac apel la Liceul Mihai Viteazu, Colegiul Național Mihai Viteazu, să facă acest lucru cu sprijinul nostru, astfel încât să știe toată lumea că noi, poporul român, am intrat în Europa cu onoare, demnitate, jertfe, imn național și mai ales cu drapelul național inspirat de către Franța. Ar fi foarte multe de spus. O să avem timp la celelalte 3 gusturi care urmează să le dezvelim. La 1 decembrie vom dezveli gustul lui Mihai Viteazu, paralel, și până atunci sper ca să reușim să refacem și acea mare epopee, dar și împreună cu prietenul nostru, domnul Codrin Ștefănescu, unul dintre cei mai mari cunoscători de istorie medievală și colecționari de cărți din epoca medievală, să retipărim pentru cei care au scris într-o foaie zilele trecute pe ce caută Henric al IV-lea la Ploiești, să rescriem cele 16 pagini din Octoiful de la Lvov, pe care la 1 decembrie să le prezentăm tuturor într-o ediție populară. De ceea ce prinde popor, după aceea rămâne. Domnilor și domnilor, să primesc în aceste momente cei 220 de ani de când Mihai Viteazu a urcat pe cei 420 de ani de când Mihai Viteazu a urcat pe tronul țării românești, s-a suprapus cu zilele culturii europene, pentru că dacă luați documentele, în aceste zile 20-24,
septembrie 1593, Mihai Viteazu sosește cu firmanul de a fi domn al Valahiei sau al țării românești, sau Karaifrak, cum îi ziceau turcii. Deci n-a fost întâmplătoare această zi aleasă, ea trebuie să ne reduc aminte și de aceste lucruri. Domnilor și domnilor, ca să nu fie lucrurile neînțelese, dați-mi voie să oferim domnului ambasador al Franței o diplomă de onoare a Consiliului Județean Prahova, ca semn de prețuire pentru faptul că astăzi este prezent aici și ca semn de prețuire pentru importanta contribuție adusă la ceea ce se întâmplă azi modern, la faptul că expoziția Michelin este în parcarea din fața centrului administrativ, la faptul că investiții franceze de mare anvergură ajută astăzi relansarea economică a României și nu se știe dacă urmașii ei, din care o parte sunt aici, nu vor dezveli și un gust al dumneavoastră ca al cincilea mare francez care ajută astăzi România. Henric al IV-lea a fost prezent în conștiința oamenilor de cultură români. Vă ofer cele 3 volume scrise în 1935 de către Ioan Dan, un mare profesor de istorie din Lugoj, roman de capă și spadă, care povestește de întâmplările de la curtea lui Henric al IV-lea în acea perioadă când trimisul lui Mihai Viteazu, Ioan Capitan, era acolo. Deci dacă în 1935 cineva a știut ceea ce astăzi este înloctorit, îi spun și celor care au lucrat la arhivelor statului din Ploiești să nu se mai întrebe. Să nu se mai întrebe ce caută Mihai Viteazu aici. El este aici de atunci. Pentru că aici era atunci Mihai Viteazu, în locul lui preferat și în care avea sediul garnizoanei sale și că merită să citim aceste cărți și poate că, într-o zi, studiourile de film franceze sau ale noastre vor realiza și un film exact după aceste volume, pentru că noi nu spunem povești. Noi ne place să spunem că ăștia suntem, dar cu bunele și cu relele noastre. Domnule ambasador, vă mulțumesc din suflet pentru participare. Vă mulțumesc dumneavoastră tuturor că ați fost alături de noi la a reevoca această pagină română-franceză și vă asigur, domnule ambasador, că viitorul Consiliu Regional Prahova, viitoarea reședință de regiune Ploiești a regiunii Muntenia, va continua aceleași lucrări în spiritul prieteniei româno-franceze, pentru că și noi, taci am fi de n-am fi fost romani, romani am fi de n-am fi fost și taci, și s-a născut așa, să fim români și să fim prieteni, în primul rând, cu francii. Vă mulțumesc pentru prezența.